Vă mulțumesc foarte mult, domnule președinte de ședință. Declarația mea politică de astăzi se intitulează Modernitatea așteptată. Aspirațiile societății pentru a transforma România într-o țară modernă cât mai apropiată de standardele occidentale au fost într-o prea mică măsură împlinite de către guvernările de după 1989. Reformele s-au făcut timid, cu jumătăți de măsură, adesea incoerent și chiar cu pași înapoi, fără o reală și aprofundată înțelegere a necesității și implicațiilor acestora. Fără sprijinul și insistențele partenerilor din Uniunea Europeană și Statele Unite, probabil că nici măcar bruma de reforme democratice întreprinse nu ar fi existat, iar țara noastră ar fi fost și mai mult încremenită în proiect. Nemulțumirea răbufnește cu deplină legitimitate tot mai des în stradă. În ianuarie-februarie 2012 am participat la protestele împotriva lui Traian Băsescu și a guvernării PDL. În septembrie-noiembrie 2013 la cele împotriva proiectului cu cianuri de la Roșia Montană și a explorării gazelor de șist de la Pungești. În noiembrie 2014 cetățenii s-au revoltat față de proasta organizare a alegerilor prezidențiale în diaspora. Iar în ultimele două săptămâni, ca urmare a tragediei cutremurătoare din Clubul Colectiv, de la concertul trupei Goodbye to Gravity, am ieșit din nou în stradă, de data asta criticând cu toții absolut toate partidele care au guvernat România. Eșecul acestora de a democratiza și moderniza România în răgazul avut de 26 de ani este evident. Dar el nu trebuie să devină un eșec al democrației. Avem nevoie să întărim instituțiile actuale cu oameni de calitate și cu proceduri care să le facă mai eficiente și mai flexibile. În același timp, nu trebuie să încurajăm alunecările populiste și extremiste care cer demolarea pilonilor esențiale ai unei democrații care, cu toate neajunsurile lor, trebuie păstrați și îmbunătățiți, nu pulverizați. Alternativa la democrație este dictatura. Îmi doresc ca țara noastră să găsească resursele necesare pentru a înlocui, prin alegeri libere și corecte, oamenii nepotriviți din, spre exemplu, actualul Parlament, cu alții mult mai capabili și mai atașați unor valori democratice pentru care să lupte în arena politică, indiferent de abordarea lor doctrinară. Rezervorul de cadre al principalelor partide, PSD și PNL, este însă epuizat. Iar speranța că ele ar fi capabile să se reformeze prin ele însele, este astăzi mai degrabă o naivitate. Pentru a aduce schimbarea necesară, este nevoie de reforme inclusiv în următoarele privințe, care reprezintă priorități legislative pentru mine. 1. Reforma electorală. Pragul electoral de 5% avantajează PSD și PNL, descurajând alternativele. El va trebui redus la maximum 2%. Numărul de semnături necesar unui partid pentru a se înscrie în lupta electorală va trebui redus de la câteva sute de mii în prezent la maxim 20.000 pentru un partid la nivel național. Timpii de antenă pentru independenți la posturile publice vor trebui să fie nu doar de 10 secunde pe zi, ca acum, ci de minimum 60 de secunde pe zi. 2. Modul de lucru al Parlamentului României va trebui să fie în acord cu principii juste de funcționare, fără abuzuri și discriminări. Un deputat neafiliat nu are dreptul de a lua cuvântul, spre exemplu, la actele normative în procedură de urgență, ceea ce reprezintă o gravă discriminare. Numeroase proiecte de lege se discută cu încălcarea regulamentului, rapoartele fiind aduse nu cu 5 zile, conform articolului 69 aliniatul 2, ci adesea chiar în timpul ședinței. Astfel că nu rămâne timp pentru citirea acestora și reflexia necesară a asumării unui vot în cunoștință de cauză și în acord cu conștiința proprie. 3. Separarea dintre stat și biserică. Nu se poate discuta de o Românie modernă atât timp cât biserica are conexiuni și influențe atât de ample asupra mediului politic, iar banii publici sunt irosiți cu zecile și sutele de milioane de euro anual din bugetul central și din cele locale pentru construcții de biserici. Am depus deja un proiect pentru stoparea finanțării din bani publici a Catedralei Mântuirii Neamului, dar va fi nevoie și de o legislație prin care finanțarea cultelor să fie făcută prin direcționarea unui procentaj din impozitul pe venit al fiecărui credincios. Cei necredincioși, urmând să aloce respectiva sumă unor organizații umaniste sau altor ONG-uri.
De asemenea, serviciile contra cost ale cultelor vor trebui riguros fiscalizate și impozitate. Învățământul public va trebui eliberat de îndoctrinarea religioasă care produce grave efecte negative de ordin moral, intelectual și cultural, malformând mințile copiilor care, la vârste fragede, au conștiințele vulnerabile. A șocat recent, spre exemplu, atitudinea unor profesori de religie din București și din țară, care au acuzat victimele din Clubul Colectiv și pe iubitorii muzicii rock în general că ar fi sataniști. Astfel de profesori habotnici nu au ce lucruri bune să învețe pe copii în secolul 21 și ar trebui înlăturați din învățământ. 4. Drepturi individuale. Nu poate exista o democrație reală fără respectarea drepturilor omului. Parteneriatul civil, atât pentru cuplurile formate din persoane heterosexuale, cât și pentru cele formate din persoane de același sex, va trebui recunoscut și în țara noastră pentru a proteja aceste persoane vulnerabile și lipsite de drepturi. Curtea Europeană a Drepturilor Omului a și decis de altfel că statele membre ale Consiliului Europei sunt obligate să acorde o formă de recunoaștere cuplurilor LGBT sub forma parteneriatului ori a căsătoriei. Totodată, legea întrunirilor publice, numărul 60 din 1991, care este atât de veche încât precede Constituția din același an, va trebui amendată și am depus un proiect de lege în acest sens pentru a fi recunoscute și adunările spontane, de genul celor care au avut loc din 2012 încoace. Dacă legea s-ar fi aplicat, atunci toți participanții ar fi trebuit amendați. Cum însă autoritățile nu au făcut acest lucru, de fapt legea nu mai este aplicată. De aceea, ea va trebui pusă în acord cu noile evoluții din societate și cu standardele europene, astfel încât să fie recunoscute și adunările publice spontane. 5. Protecția mediului. Am depus o lege pentru interzicerea mineritului pe bază de cianuri, o alta pentru interzicerea fracturării hidraulice și o alta antidefrișare, toate însă fiind respinse sau primind avize și rapoarte de respingere de la comisii. Consider însă că fără legislații clare care să interzică acele tehnologii periculoase și cu impact negativ asupra mediului și oamenilor, nu vom putea construi o economie verde nepoluantă. 6. Protecția animalelor. Nu în ultimul rând, marca unei societăți civilizate o constituie compasiunea față de animale și protecția acestora. Iată câteva măsuri importante cu implicații practice și semnificații simbolice și pentru care am depus inițiative legislative. Stoparea uciderii în masă a câinilor comunitari, lucru care ar conduce la gestionarea acestei probleme într-o manieră umană. Stoparea folosirii animalelor sălbatice la circuri, întrucât acest lucru reprezintă o formă de cruzime incompatibilă cu valorile sociale, educaționale și morale ale unui stat modern. Protecția specială acordată delfinilor pe teritoriul României. Generația așteptată s-a mobilizat în momente cheie și și-a transmis în stradă mesajul dorinței de schimbare. Acum e momentul să intre masiv în politică și să creeze partide noi care să se ridice cu responsabilitate și pragmatism ca o alternativă politică față de PSD și PNL. Dar, pe lângă răbufnirile periodice de stradă, sunt de dus numeroase lupte în mod constant, în Parlament ori în consiliile locale. Așadar, haideți, dragi tineri, veniți, implicați-vă direct în politică. Este momentul potrivit pentru ca inteligența, energia și dorința voastră de schimbare să prindă rădăcini la alegerile din 2016 în instituții dominate de mentalități prăfuite și incapabile să ridice România. Veniți să dați consistență speranței că puteți face diferența.